Nemulțumiți de notare și sperând la un punctaj mai bun după afișarea notelor, elevii sucevene au depus 640 de contestații. Din cele 478 de contestații depuse la limba română, 266 de lucrări au rămas cu nota neschimbată, 185 au fost notate mai bine, iar 27 de elevi au fost depunctați. Nici la matematică situația nu stă mai bine, doar 29 de contestatari au fost punctați în plus, iar o teză a fost recorectată în defavoarea candidatului. 132 de note au rămas la fel și după recorectare. O situație deosebită s-a înregistrat la matematică. Un candidat a primit cu 1,5 puncte mai mult decât înainte de contestație. Numărul mediilor de 10 de la evaluarea națională a rămas același în județul Suceava, respectiv 14. Astfel, potrivit datelor furnizate de reprezentanții Inspectoratului Școlar Suceava, după recorectarea tezelor, în Suceava promovabilitatea a crescut de la 78,5% la 80,9%. Anul trecut, 84,24% din între elevii de clasa a 8-a au obținut medii peste 5 la evaluarea națională în județul Suceava înainte de contestații. Pentru absolvenții claselor a 8-a urmează o etapă extrem de importantă și anume admiterea la liceu. Începând din acest an, în calcularea mediei de admitere la liceu, media de la evaluarea națională reprezintă 3 sferturi față de jumătate în anii trecuți, scăzând astfel la 25%, ponderea mediilor din ciclul gimnazial. Repartizarea computerizată în licee va avea loc în 3 etape. Din 4 până pe 8 iulie vor fi completate opțiunile în fișele de înscriere de către absolvenții clasei 8-a. În 15 iulie va avea loc repartizarea computerizată a absolvenților înscriși în prima etapă. A doua etapă de admitere va avea loc în perioada 16-31 iulie.